Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod de Euro Truck Simulator 2. De aici am reluat, continuăm o cursă, cred că, care am început-o acum 20 de ani. Dar nu contează, suntem cu Mercedesul nostru și continuăm. Vreau să postez și alte serii, că am văzut că am postat ca prostul numai Alice World. Și chiar nu mai știu cum se joacă jocul ăsta. Știu că de pe butoanele astea, așa, farurile de pe cât erau. Ceasavarile. Vedem noi. Așa, tresător, una alta. De-abia ce am venit și eu acum, cât? Acum o... Op. Luăm pe scurtătură. Băgăm benzină, nu bag nicio benzină că sunt full. Îi dăm plană. Fraților, de-abia ce am venit și eu de la fotbal acum o jumătate de oră. Nu mai pot de picioare de spate, mă doare capul. Și ca să mă liniștesc un pic am zis să filmez și un Euro Truck, că n-am mai filmat de mult. Și ați văzut că am început o serie nouă, care o să o continui. Cred că o să continui Alice World-ul. Mă treci. Așa. Alice World-ul. La Euro Truck-ul continui sigur. Îmi iau Euro Truck, Farming Simulatorul. Și nu știu altceva. Cred că seria asta o să continui. Și o să am 3 serii. Atât. Ce între mie mai mult. Și după ce o să termin seria cu Farming Simulator 15, o să încep cu una cu Farming Simulator 17. Și tot așa. Vizez pe naiba. Eu mai am nu știu cât de merg și vizez eu. O să mi-l și repar după cursa asta. Și o să vreau să strâng bani pentru altul. Cât mai am 190. Oho. Mamă, ce mult doare capul. Op, op, op. Ce avem? Dar nu știu ce avem. F7, avarii. Și acid. 20 de tone. Hop, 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 hop. Ce frumos e pe aici. Nici nu știu pe unde sunt, dar nu întrebați. Carlisle. Cred că suntem undeva prin Anglia, după mine. Cred. Și da, suntem în Anglia după sensul de mers. Uitați ce frumos răsare soarele, frumos, așa, la mine apune. Cred că, sper să nu mai fac avarii. Ca Andy, m-am uitat la un episod de al Andy. Praf s-a făcut acela, praf. S-a făcut praf, 100% damage a dat la tir. A plătit, nu știu câți bani avea, 16.000, cred, sau 36 și... sau 20, nu știu, a rămas cu minus 24.000, deci... S-a făcut praf. Cât a plătit. Și eu trebuie să-mi plătesc, dar nu să-mi ia și mie atâta, sper. Sperăm. Au și tu. Ce mă moare motorul? Ia. Eu și tu moare motorul pe aici. Păi atât-i trebuie, că-i dau un capac la calculator. E radar. Îmi bag pula în radarul măsii. Dacă mă ia în jur. Ha, bă, mergi! Iau și tu. Mergi, mă! Iau și tu, dau și în ăsta. Iau și tu, nu vrea deloc să meargă. Pe Alisor trebuie să mai lucrez, o chemara am mai lucrat, dar nu vă zic ce am făcut.
Noi continuăm această serie. Așa frumos. Ce vreau să mă joc și multiplayer. Dar n-aș avea cu cine. Măcar aș mai vedea tirurile altceva. Dar așa nu văd nimica. Bum. Așa. 89, doar 90% mă uitam la Andică prindea și 130. Abia aștept să prind și o dată ca să mă fac și o dată praf ca el. Praf. Și eu mă n-am voie că îi dau în gură. Să moară familia ei. Hai că făcură o oră din joc. Ce somn e. Fraților, e 8 seara și mi-e somn. Da. Dar mai auziți așa ceva? Service. Unde găsesc eu un service? Mă, ce frumos e. Pe acolo ce frumos era. Floarea soarelui frumos, dăm un 1. Punem la fel. Ia de pe 2. Olele? Bă, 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 ia, ia, ia. Eu ce șmecher să conduce. Deci n-am condus niciodată. Bă, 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 bă. Ușor, ușor, ușor. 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 Ce faci, mă? Mergi, mă, drept. Mări și motorul. Veni și tati acasă. Și mai am o oră și 4. Îmi faci o liniuță? Dau în tine, te fac praf. Curvă, nasol. Cred că dacă aș conduce și așa în realitate, semnalizăm frumos. Frumos. Frumos, aș vrea și eu GTA 5 frumos. Nu pot să-l iau frumos. De ce folosesc frumos? Sunt un prost. Dau-mă în tine. Bă, te fac bravo, prost. Hop, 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 unde te duci? Mereu că te iau din urmă. Așa. Hai că mai am puțin. Eu ce repede se dus. Ce repede se dusă timpul. Trece timpul repede. Țac, țac, țac. Ța, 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 nu o să mai cânt. Deci, fraților, știți video cu Minecraft când am băgat eu melodii de Shawn Mendes? Da, mi-au trimis cei de la YouTube mesaj, da, așa frumos. Și ce vreau să vă zic, că l-am editat. Mamă. Ia, arăt aici cum se... Eu ce faci? Deci greșit drum. Eu să iau în spate. Și cum se lungește episodul ăsta așa frumos. Multă lume în spate. E multă lume. Mă, merge în față. Mă, nu să deschid o barieră de aia la mijloc. Ca să o iau și eu. Pe următoare. 94 de kilometri au și tu cât merg în față.
Ia, să deschide ceva, să deschide pentru. Au și acum. Ia mai nu găsesc. Trebuie să ajung aici. A, mă, colom așa. Chiar dacă ne-am mai mult. N-am ce să fac. Gata, mă săturai să conduc. Dar ce ușor pare de aici. Și așa pare greu. Deci prima la stânga o luăm noi. Și îl dăm așa. Să vedem. Până acolo îi dăm în gură. Cum greșesc eu drumul. Iar. Sper să găsesc un service pe acolo. Ia. Op. 80. Îi dăm 80. Repară ăștia drumul. Cred că dacă dau un alea îmi fac avarie 100%. Mai bine să nu încercăm. Că dăm în mașină. Cât era să iau ăla? Iarăși moare motorul. O 124 zic. Așa. Ca să văd și eu cum mi-apare în față. 2. Bine că se repară drumul să dau eu în el. Dar n-ai ce să faci. Nici nu-l văzui pe ăla. Dacă vă zic că nici nu l-am văzut. Că mai e un pic. Ce n-ai vă făcut eu pe jos? Eu și tu ia. Mai. Oalelelelele. Că știu că trece ăla. Ați văzut? Am dat în spate frumos. Mă, ia. Ce are, mă? Mă, dă-i în față, nu o lăsa. Ia, așa. Ia. Gata, mă. Trage să moară tirul ăsta. Să-l dau în spate, nu mai pot. Mă, gata, a ieșit. Gata. Și merg pe contrasens. Cum ar fi să vină unul să dea mine? Bă, ce fac ăștia? Ia mai murcă. O să rămâi mă cu el în pantă. Bă, dar urcă la 1700 de turații. Urcă, dar începe de la 1200. La celelalte tiruri știu că urcau până la 1500 de cât. Sper să nu mă au prost. Asta e vina mea. Mai am 100 de kilometri.
Când mai aveam eu 90. What? E somn? Mamă, ce mă sperie când fac așa. Că nu se așteaptă marfă foarte curând, asigurați.